Salutare, oameni dragi, iar noi, iar aici, iar în colțul vesel. Astăzi avem un joculeț despre figuri istorice, nu figuri istorice și personaje nu istorice. Oameni istorici care fac figuri, ci figuri istorice. Ai, tată, nu știam eu cum să fac o glumiță, m-a scos Anisia. Deci, încercăm să ghicim niște mufe istorice, să vedem cine e băiatul ăsta fără mână. Nu am auzit la cineva de ce nu apăreau mâinile de obicei, foarte rar în... De ce? Pentru că erau greu de pictat, presupuneau foarte multe detalii și pictorii... Da, fața trebuie să rămână, dar mâinile nu meritau neapărat. Și pictorii cereau mult mai mulți bani pentru pictatul mâinilor. Putea să spună o mânușă. Sau asta, dar ideea e că nu prea aveți mâini. Bine, în cazul lui Napoleon probabil avea bani. Da, Dar poate nu era avea Napoleon. o boală, o dermatită și de asta. S-ar putea. Da. Dar uite Napoleon- ce început de chelia de asta. Poate nu e, poate lui al 6-lea, al 16-lea. Nu cred. După figură de mafiot. Și uite, avea ceas care era, dacă te uiți aici, ceasul. E francez. Nu, e Piora Franței. Piora Rusiei, că era când a invadat Fusul, da, când a invadat Rusia. Înseamnă că e Napoleon. Ia să vedem. Corect! Nefertiti Deci- Cleopatra. Eu cred că este Nefertiti. Dar pentru Nefertiti, Cleopatra- din ce știu eu, Nefertiti era o zeiță. o zeiță a Da, era ca gica bună, era cum ar veni Atena din mitologia greacă. Da, de ce? Ai auzi, fârc? Nu, sunt doi sunt, da. Îți place? Nu. Dar uite cum umblă el cu capul pe lângă... Îi place lui Serghei din Nefertiti asta. Nefertiti Cleopatra era mult mai cochetă, avea Eu cred. breton, avea dungi din alea. Tu zici că e da, Nefertiti. Eu Nefertiti, zic da. că e Și mai Cleopatra. ales, nu, dar Cleopatra nu era toată Dar sunt oameni. dezbrăcată, dezblegujetă. Dar sunt oameni, nu sunt zei care umblă după ea. Băi, nu, și oamenii umblă după acest... Dar să vezi că nu e Nefertiti. Este Nefertiti. Eu zic că e Cleopatra. Bine, hai să punem Cleopatra. Corect. Ai văzut, mai fată? Ștar. Bun, eu cred că e Michelangelo. Pentru că Nikola Tesla, nu știu că nu Ar fi avea fost barbă. fotografiat. Ba nu, a avut barbă. A avut barbă? Mi se pare că poza aceasta este foarte artistică. Nu a avut barbă, avea mustață, dacă nu așa. Deci, Dar nu pozi. Michelangelo, pentru că... E pictat. E pictat, da. Da. Nikola Tesla e mai mult cu știința, cu așa, nu Ar fi cu fost o pictura. fotografie. Adică asta e un tablou. Dar uite un pic, ce nu, asta e colțul casei, nu? Și el parcă l-a surprins toată. N-am vrut să... Cum ne surprinde pe noi pe Instagram, știi? Și stăm așa, știi, și stăm în niște poziții, exact așa l-o Din greșeală m-a surprins. De numai că- atunci Instagramul era pe... Da, numai că pe el l-a surprins timp de 6 ore până s-a pictat ăsta. Michelangelo, bag. Bun. E, aici e Sanzu. Sanzu sau Gengis Khan? Eu cred că este Sanzu. Și eu cred la fel că Gengis Khan era mai agresiv. Cred. Da, Gengis Khan. Care a fost mare cuceritor, mare boss. Dar nicio poză că n-a putut să-și facă. Asta e, ce să-i faci? Degeaba ești mare om dacă n-are cine să tragă în poze. Christopher Marco Columb. Polo sau... vezi că sunt în aceeași zonă. Aici e complicat. Eu cred că e Christopher Columb. Eu cred că e Cristofor Porumb. Dar s-ar putea să nu fie. Uite, ochii ăia nu mi se pare. Mi se pare că are față de polo la ochi. Parcă el ar fi inventat un pic tricourile polo. Eu așa zic. Are față de parcă o inventat Se tricouri. uită la tine și că ești prost îmbrăcat. Da. Și că ar trebui să-ți facă un tricou. Și are și cer când s-a dormit de mult. Asta Da. e petrecăreț, că numai ăștia care poartă polo sunt petrecăreți. Da, și Christopher Columb când a descoperit America, el era dormit, El până la a murit, urmă el până a murit, o el descoperit atâta pământ. Deci eu cred că este Christopher Columb. Până a murit, a susținut că el a descoperit Alt pământ. Alt glob. India, o parte din India. A, da? Da. Nu știam. Bun, ce punem? Hai să punem Christopher. Hai să-l vedem pe porumb. Hai. Eu am zis Greșit. porumb, măi. Am zis că, da? Eu Da, ziceam eu- că e tricou. A, glumeam. Vincent Van Gogh. Da, asta Pentru e că nu foarte are o singură ureche de aia. Oh! E într-o ureche săracă. Da. E, aici, oare fi Mozart sau George Washington? Hai mă, că George Washington nu cred că își Nu, făcea era mai bătrân. zurlufi. Ba da, nu, era din perioada aceea, dar era mai Dar bătrân. nu-și făcea zurlufi. Ba da, măi! Iar poza, mi se pare, pictura este genul de pictură mult mai veche și cred că este... Nu mai nu, crede-mă că o Și trăit... oricum am văzut. Ascultă-mă, o trăit în aceeași perioadă. Eu știu că e Mozart, dar...
Bun, Aristotel eu cred că este sau Aristotel. Eu zic că e Homer, știi el scrie. De fapt și Aristotel. Și Aristotel, eu cred că la privire, mă uit la privirea lui acestui om și văd că este foarte, foarte deștept așa și pare că e filozof. Pare Aristotel. Dar după braț, pare că face Homer făcea? Nu știu, hai să dăm pe Aristotel. Bun. Newton. Benjamin Franklin. Alighieri sau Shakespeare? Alighieri. Wow! Mamă, tu nu vezi ce creier avea Sergheu, ce frunte mare avea, deci avea mult creier. Deci William Shakespeare. Era foarte mult început de chelie. Da, dar și avea și Alighieri. țuguiată. Dar și Dante era foarte deștept. Da, William Shakespeare, cel mai. Shakespeare, asta e moldovean. Cel mai tare. Inspir Shakespeare. Nu mai. Oh, Shakespeare este nu, cel nu mai înțeles. deștept, A, scria și el cel mai 3 poezii, gata. consacrat. O știu să scrie 3 poezii, ce să Și mai. de asta a avut mult creier. Cine e asta? Nu știu, ia de mai jos. Știi cine e asta? Zic eu, fără să mă uit la... Zic? Da. Galileo Galilei. Bam! Sau Friedrich Nietzsche. Nietzsche. S-ar mă. Și Nietzsche era în aceeași perioadă? Nu. Galileo. Cine e ăsta? Iulius Cezar sau Attila? Dar Attila Cezar. cum era total... După privire, lasă-mă să spun. După privirea încrâncenată, după cearcăne, după faptul că nu a avut cremă pe față și are riduri, dar în același timp văd că are această coroniță care este foarte frumoasă și mi-aș dori să o iau, Serghei, nici eu nu pot să-mi iau coroniță. Trebuie să conduci Roma acasă, ai asta. Băga. Roma, nu există o mașină. Nu roman. Roman. Ok. Roma. Credeam că roman, că mă făceam și eu primar la Roma. Ai uitat. Această coroniță înseamnă foarte multe, înseamnă că acesta este pur și simplu Cezar. Dă-i tu click. Da, corect. Leonardo da Vinci, bine. Ai, tată. Așa Pentru că are tigaia aia în cap. Și tigaia aia în cap... Dar cine a fost Augustus? Că nu știu cine a fost Augustus. Adică eu aș fi nimerit dacă aș fi presupus că e Da Vinci doar pentru că nu știam cine a fost Augustus. Mark Twain sau John Adams? Mark Twain. După mustață îl pun la golanul ăsta. Asta? Charles Darwin. Da. Freud. Cum să fii Freud? Sau mă? Darwin. Darwin toată ziua. Oh. Deci am răspuns greșit la 3, am făcut foarte bine, bate palma, bam! Deci cam asta au fost, oameni dragi, al nu știu câtelea episod. Mulțumim frumos dacă v-ați uitat până aici, dacă tot v-ați uitat, dați un like, vă rog, clipului, că ne ajută mai mult decât aveți idei. Până data viitoare, v-am pupat! Pa.